voi când o aliniți tractorul. Fără bătaie, că avem de-ăștia cu vei. Nu-l bați calul. Gata? Irina! Irina! Dați-vă la o parte, vă rog. Irina trage concursul, nemai văzută, e singura care a tras anul trecut utilajul. Gata, a pornit. Hai, hai cu forță, cu forță, faceți loc, vă rog frumos. Hai, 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 hai. Ce l-a făcut? 14-23 l-a făcut, mă, că nu s-a făcut, mă, gata! Care este timpul? Hai, mă, start! Gata! A plecat! Atenție! Uite aici, voi!